Neața Raptorii, îți dai ceata macenga, așa l-am botezat la mișto, din discuțiile mele cu Vio. E prima dimineață în care l-a scos singur la zbor. N-am mai așteptat să stea 10 zile pe ouă, nu l-am mai ținut închis. Aseară am profitat de ocazia că femeia a intrat pe altă boxă când trebuia să-l schimbe pe el după ouă. Am închis-o acolo și peste noapte i-am luat cu ibarul ouăle. El a învățat deja că dimineața când eu deschis dușița, trebuie să iasă la zbor. Acum vreau să-l vedem. Hai! Hai! Și a plecat. Mai avem afară Cucu Doiancu și metisul de Gorghero cu Horseman. Ăla care pocnește, uite-l de ce. Ce sus e, frate! Asta e încă o combinație care mi-a ieșit la capitolul zbor. Ăsta urcă ca și un tipler. Ăsta e porumbel de zbor. Bun. Punem un pic de pauză. Încă zboară, drăgușorul meu. E departe. E la jumatea satului. Abia-l văd eu. Acum trebuie să dau un zoom că vine. Uite, ăsta e un porumbel care o să caute prada departe. Da, să vedem unde Dumnezeu e. A dispărut din peisaj. Uite, combinație, gorjitură, gușat spaniol, un mascul de la domnul Dan Viorel și o femelă metis de spaniol cu Horseman de la Grammy Boyd, din importul care l-am făcut cu Vio cu un an și ceva. Uite-l acolo, a început să planeze, uite-l acolo. Cum zboară porumbelul ăsta. Nu mă așteptam, nu mă așteptam. Extraordinar. A plecat și Cucu Doiancu, uite-l. Să zboare puțin împreună Cucu Doiancu cu el. Aoleu, ce batalii pe amândoi, superb. Uite aici. Frumos. Frumos. Frumos, tată, bravo. Bravo, tată. Mai repetăm figura asta de 2-3 ori și de seară primești și femeile cadou dacă zbori așa în fiecare zi. Bravo, tata! Asta îmi place mie, să văd un porumbel care zboară până când gâfâie. Indiferent că e Horseman, rasă pură, spaniol, rasă pură sau alte curcituri de ale mele. Trebuie să zboare. Și după aia putem să vedem, să selectăm care e mai bun raptor, care nu. Hai, ne mai lansăm o dată. Hai, ceata. Bun, mă dor mâinile deja, că stau ca și prizonieri cu mâinile sus ca să-l filmez pe el. Acum o să luăm o pauză. O luăm o pauză de tot. Vizionare plăcută, sper că ați avut. Ne mai auzim, ne mai vedem. Pa, pa!